Încerc să fac platina tuturor jocurilor din librăria mea de pe PlayStation, iar dacă nu reușesc până la sfârșitul lumii, pierd. Salutare și bine v-am găsit la un nou clip. După câteva luni în care am deblocat 2 trofee în viața reală, unul pentru ultima sesiune de examene și unul pentru care am muncit 3 ani, am decis să revin la consolă cu ceva ușor, așa că astăzi deblocăm toate trofeele pentru Firewatch. Supraveghetorul de incendii are 10 trofee și ar trebui să ne ia 4 ore pentru a le debloca, conform PSN Profiles, și surprinzător chiar atât mi-a luat, astfel numărându-mă printre cei 69% dintre cei care l-au terminat. Nice. În acest joc îl controlăm pe Henry, un tip din orașul Bolovan, iar povestea lui începe când o întâlnește pe Iulia, o profesoară din facultate din oraș, la căminul cultural, așa cum se făcea pe vremuri. Acolo o agățăm folosind șarmul nostru născut, iar după o săptămână ea devine noua noastră iubită. În continuare aflăm tot felul de lucruri din relația lor. Cum au hotărât să nu aibă copii, cum și-au luat un câinelug care să o apere pe Iulia, dar acesta a fugit când cei doi au fost jefuiți, cum Iulia a primit o ofertă de muncă în partea cealaltă a țării, știți voi, chestii normale într-o relație. Ceea ce a fost anormal s-a întâmplat mai târziu. La noul loc de muncă, Iulia a început să uite lucruri foarte des și nu cum uit eu de ce intru într-o cameră, ci în sensul în care cei doi au mers la un doctor unde Iulia este diagnosticată cu Alzheimer. De ce sunt linkurile astea mov? În fine. La sfatul medicului, o mutăm într-o instituție care să aibă grijă de ea, iar noi mergem să o vizităm din ce în ce mai rar, pentru că altfel nu ar mai exista jocul ăsta. La un moment dat, vedem în ziar un post de supraveghetor în Baciu, ne angajăm și plecăm în excursie până la turnul de observație. Mai bine mă făceam paznic la Pepeni în Dăbule, mi-a trebuit mie pădure. Acolo vorbim cu șefa noastră, Delilah, care încearcă să-și dea seama de ce ne-am angajat, dar noi nu avem chef de asta și mergem la somn. Ziua următoare, după un somn strașnic de 14 ore, ea ne trimite să vedem ce petarde dau cu artificii în pădure. Le găsim ghiozdanele, băutura și artificiile, iar după ce curățăm mizeria lăsată de ei și le luăm whisky-ul, mergem să-i confruntăm, sau mai bine zis să le confruntăm. Cum nu avem cum să ne întoarcem pe unde am venit, o luăm pe altă rută unde găsim o peșteră cu o ușă închisă, iar după ce ieșim de acolo, dăm peste un tip care ne bagă lanterna în ochi. Sorry. Ajungi la turn, vedem că cineva ne-a aruncat de sus mașina de scris și ne-a vandalizat camera. Ziua 2 începem cu un trofeu și vorbim cu Delia despre faptul că furtuna din timpul nopții a rupt niște cabluri, ea nemai putând acum să se uite la insula iubirii. Iar pe drum găsim o testoasă pe care o numim Shelley Duvall, după actrița din The Shining, iar după ce o luăm primim un trofeu. Când găsim stâlpul cu probleme, vedem că a fost sabotat de tipele ce dădeau artificii, așa că mergem să le găsim și să le speriem. Pe drum, găsim rucsacul lui Brian Goodwin, copilul unuia dintre observatorii care a lucrat în turnul nostru. În ghiozdan găsim frânghii și un aparat foto, iar despre Brian și tatăl lui, Ned, aflăm că au plecat brusc acum 3 ani. Mai încolo găsim o zonă înconjurată de un gard, dar Delia ne spune să nu ne facem griji, că ar putea fi al unor cercetători ce fac experimente pe castori, așa că mergem mai departe și vedem fum, posibil de la un foc de tabără. Fetele nu erau acolo, dar cortul lor distrus era împreună cu o scrisoare. Domnule Moș Crăciun! Ziua 3 începe cu un alt trofeu și noi acoperim geamul spart al turnului cu ajutorul unor scânduri. O săptămână mai târziu, în timp ce priveam apusul, aflăm că fetele care dădeau artificii au dispărut, iar noi spunem că vom răspunde la toate întrebările poliției atâta timp când nu ne întreabă despre carnea din sandwich-ul ăsta. Într-o noapte ne trezim halucinând, crezând că vorbim cu Iulia și adormim la loc, iar 2 săptămâni mai târziu, în drum spre cutia cu patiserii de la Lidl, Delia ne spune că ne-a auzit. Îi spunem cum am întâlnit-o și adevăratul motiv pentru care ne-am angajat aici, iar Delia ne zice că ea a devenit observator după o relație eșuată. În ziua 64 vedem și primul foc, căruia îi punem numele Flapjack după o glumă obosită făcută de șefa în primele zile, iar pentru asta ea ne spune că vrea să fie lângă noi. Doamnă, aveți milă! Milă! Am numai o Puține zile mai târziu, când mergeam la pescuit, șefa ne pune să căutăm urme de urs, dar în loc de labe găsim un clipboard ce conține toate conversațiile noastre cu ea și un radio. Cineva ne lovește din spate și le ia, iar noi pornim spre locația scrisă pe walkie-talkie. Acolo găsim o poartă pe care încercăm să o deschidem ușor, însă fără noroc.
Delia ne spune unde putem găsi niște pompieri care pot sparge lacătul, iar pe drum spre ei găsim niște pietre aranjate într-o formă ciudată. Oarecum e un amplificator al Energiei. da. Mulțumim foarte frumos. Ajunși la o fostă tabără, nu i-am găsit pe pompieri sau sufletele cercetașilor mâncați de urși, dar am găsit un topor. În timp ce ne întorceam la gard, ne sună Delia, iar în timpul conversației se aude o a treia persoană tușind. Șefa ne spune să mergem în turn pentru carantină de TBC și să încuiem ușa până ziua următoare când primim trofeul Someone's Out There. Ziua 77 începe cu Delia, care ne spune să căutăm un radio nou pe care ni l-a lăsat în speranța că ăla nu va mai fi ascultat. Dar înainte am făcut un mic ocol pentru a saluta un raton într-o cabină arsă și apoi am găsit o casetă lăsată în urmă de un pădurar. După ce ne-am învârtit în jurul unui copac vreo 5 minute, l-am strigat pe Marian. Marian! Să vie! Îl bagă mă, și telefonul meu unde e? Dar până să vină am găsit noul radio și am pornit spre poartă. După ce am rupt lacătul, am verificat corespondența și ne-a atacat un agent de pază ce stătea ascuns. Acesta ne-a înțepat și ne-a dat un trofeu. În spatele gardului, jos, în vale, am găsit niște corturi și echipament ce pare să fi fost folosit pentru a ne asculta conversațiile. Luăm un aparat pe care îl vom folosi ca busolă și plecăm spre turn, dar când ajungem la poartă, vedem că cineva a dat foc echipamentului. Un tânăr beat a dat foc unui microbuz abandonat. În turn, auzim că aparatul face zgomot și urmăm semnalul până la un ghiozdan, în care găsim o cheie ce o putem folosi pentru a intra în peștera muierii. Îi spunem Deliei ce a găsit, iar ea ne întreabă dacă suntem în turn, așa că fugim înapoi și găsim o casetă ce face să pară că nu i-am dat foc stației de cercetare. Dimineața următoare primim un trofeu și punem cărțile la loc 2 luni și jumătate după ce acestea au fost aruncate pe jos. Am folosit cheia găsită ieri pentru a intra în peșteră, iar cum cineva ne-a blocat ieșirea, a trebuit să găsim o altă cale afară. Pe lângă ieșire am descoperit și multe dintre lucrurile lui Brian, copilul al cărui ghiozdan l-am găsit în a doua zi. De acolo luăm niște echipament de escaladat și mergem înapoi la intrarea în peșteră pentru a afla ce este înăuntru. Pe drum, șefa ne anunță că fetele dispărute au fost găsite în închisoare după ce au furat un tractor. Uite, tractorul ăla e Vărme. Vărme e cel mai bun tractor din județ. Înapoi în peșteră, coborâm o pantă foarte abruptă și îi găsim corpul lui Brian, care pare că a căzut și a fost rivit de niște bolovani. Ieșim și îi spunem Deliei ce s-a întâmplat, iar ea este devastată să afle soarta lui Brian. După ce se liniștește, ne spune să mergem înapoi la turn și să împachetăm, pentru că cele două focuri s-au unit și trebuie să evacuăm. Și nu poți stinge ușor, nici cu apă din fântână, de-ai turna o săptămână, de-ai turna. Ziua următoare ne luăm lucrurile pe Shelly și sticla de whisky, dar când plecăm, detectorul de buci începe să bipăie, așa că îi urmăm semnalul până la o altă casetă. Se pare că cel care ne urmărea era chiar Ned, tatăl lui Brian. În acea înregistrare ne explică totul și își cere scuze pentru toate problemele create. O curvă! Vă mai aduceți aminte de aparatul foto găsit în ziua 2? După ce am intrat în ascunzătoarea lui Ned, am folosit și ultima poză de pe film și am primit trofeul Shutterbug. De acolo am mers spre turnul Deliei, locul din care trebuia să ne ia elicopterul. Îi spunem să ne aștepte, dar când ajungem la turn, nu era nimeni. O contactăm prin radio și decidem unul pentru celălalt ce să facem mai departe în viață. Noi îi spune să se mute la sora ei și să deschidă un magazin de mileuri, iar ea ne spune să mergem să ne vedem soția. Ne luăm adio și coborâm la elicopter pentru a pleca. Mergi în oraș? Eu nu mă duc. Și a primit trofeul Firewatch. După 4 ore, ce părere am despre Firewatch? A fost un joc drăguț, cu o grafică interesantă ce a făcut să pară că mă plimb liniștit într-o pictură, iar dacă vrei să pierzi câteva ore plimbându-te printr-o pădure, fără să-ți fie frică de urși, țânțari sau cocalari care merg cu boxa în natură, ăsta este jocul pentru tine. Am să vă rog să lăsați în comentarii cuvântul pădurice dacă ați rămas până aici. Eu îi dau jocului 2 turnuri de observație din 3 trasee montane. Voi nu uitați să dați like și subscribe dacă nu ați făcut-o deja. Vă aștept la următorul clip și vă urez o zi faină. Please, să